și la un nou episod aici alături de Răzvan. Salut! Da, mi s-a blocat puțin pentru că na. Hai că țin short. Pentru hard... Hai că vin și eu cu tine. Știi cum a făcut hard disk-ul meu când am început filmarea? S-a blocat pentru câteva secunde. Ai grijă. Eu acolo era unul, dar a fost acolo. A fost, da. Hai, da băieții. Nu te duce, să nu te duci pe la uși. E unul Bogdan. Vezi că a plantat. Nu te băga, nu te băga, lasă-i pe ei să bage. I-am dat de microfonul, mi-a luat Deagle, cap. Acum te luat ce de urmă. Uai. Bă. N-aveai să faci singur, erau mulți. Erau mulți acolo. O vin și ăștia, na. Mamă, dar ce schimbi pe care are ăsta? Așa un schimb. Nu foarte mișto, dar e skin acolo. Unde ești? M-a luat flash din cauza că oamenii mei s-au gândit să... Păi da, nu înțeleg pe aia care dau flash la echipă. Adică... Tu ești în echipă cu noi, nu cu ei. Două kill-uri. Așa ca de vară. Vezi că e jos acolo. Bun. E că nu mai e vară. A fost. Nu te băga, nu te băga că ești low. E SG aici, dacă vrei, și AK. Am AOG, nu trebuie. M-am băgat degeaba. I-am dat damage, dar... Na, a venit ăla pe acolo, dar... Câte kill-uri am? Noi, ăstea nu fac aproape nimic. Da, am 5 kill-uri, adică nu știu ce să zic. Cred că avem gold. În echipă avem gold? O, n-avem asta e că nu pot să... În echipa inamic au un rank 32, eu am... 17, ăsta cât are? 17 și el. Cât ping ai? Eu, stai să mă uit. 35. 32 are 200 ping. Tu cât ai? Stai să mă uit. Eu nu văd. Da, avem unul cu 120, 130 de... 130 da. Ping. Eu cât am 26. Laude-mă! Mai bun! Bravo, beții! Dacă mi se aude mouse, îmi pare rău, dar... La mine nu se aude. Mouse e bun, dar... Ce vrei? Hai, vină, că mi-e frică să mă bag singur. Stai așa, bagă ținta în pământ că dau flash. Gata. Le-am anunțat venirea. Ia. Băi! A intrat Saiurea acum, nu știu. Nu știu cum a reușit să facă așa. A intrat Saiurea rău, da. Dar tu l-ai omor măcar. L-am văzut. Spate! E spate? Da, spate. A, pe... N-ai și piciorul. Eu-l văzusem. A venit ăsta. Am tras în ăla și a venit ăsta pe aici. Ne-am dat seama prea târziu. Prea târziu. Da, s-ar putea să ne luăm bătaie, că oamenii noștri nu știu să joace deloc. Păi să meargă și grupați, cel puțin. Are oală ăsta. Care? Stenda mare 8 ăsta. Bă, chiar are, că îi vede pe ăștia. Da. Ba de hacker, ba de ăștia care joacă din beta. Bă, pe care la Tero avem... Dacă țin scopul aici. Ce ar mai? Am o seringă. Dă-te așa că dau flash. Vezi că e unul acolo. În stânga e unul. Am văzut. Sunt doi. Sunt doi. Bun. Hai să mergem aici, nu mai stăm. Hai bămpit. Nu, stai și mi-a urcat deagle-ul. S-au zis șarpe.
plantat heal, nu? Bun, bravo. Hai să caut și o armă pe jos. Bă, n-au plantat. Da, sunt doi. Doi acolo. One tap. One tap. I-ai bătut? I-am dat lui 1. Da, bravo. OG1. Hai, trebuie. Fii atent că unul e la ei în bază, stă cu seringa la uși. A, ba nu, pleacă spre ea, pe lung. Nu, că stau gen camp la bombă. Păi stai să... A, da, stai când la bombă. A, da, chiar. Și du-te după cutia aia din spate. Aici. Aici. Crouch. Stau gen țin acolo. Acolo îmi prea țin Crouch bine. și... Da, ai căști. Crouch. Nu, bă, îl auzi pe căști. Da, ăla-i 17. Hai că zic dacă vine cineva spre tine. Nu, e meci nostru. Bă, vine unul. Vine Aici? unul spre voi. Aici? Nu, l-a luat. Cu seringa. Te sperăm că e meciul nostru. Hai noi doi, fii atent, unul să bagă, iar tu să spate. Vrei deagle? Da. Așa. Ia. Unde? Acolo. Gata. Are și skin. Îmi degeaba merg. N-am flash de data asta, dar e bun și fără. Bă, poate vine cineva pe long, că nimeni nu ține longul. Avem... Da, e hacker ăsta. Ia uite-l. Bă, dacă vine cineva... Na, nu-i hack, nu-i hack. M-a văzut că am fost acolo. E suspect momentan. I-am luat AVP-ul, nu? Păstrează-l. Mamă, fug. Jos, 2. Am luat Bravo. unul. Bravo. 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 Am dus să văd dacă avea unul grenade sau ceva. Bine, l-am bătut pe unul și i-am luat AVP-ul, dar nu știu. Deci avea AVP degeaba, că n-a tras deloc. Mamă, la... Stai că țin longul. De fapt ține unul longul. Stai așa că dau aici flash. Dau flash. Da. A, mi-ai dat și mie. S-ar putea să avem hacker în echipă. Na. Ca da head Nu. până de-aia. Fugi. S-ar putea să avem hacker în echipă, că a dat head până fie. Nu prea vezi de fum acolo, știi? E unul Bogdan aici. Nu. Nu, hai, eu plec de aici. Nu știu de Hai, cine. hai că vin și cu tine. Nu te băga, nu te băga. Mi-a dat flash-ul, nu? Am luat unul. Nu știu unde-i pompă. Dreapta. Băi, un AVP la mine. Dacă vrei, vină cu mine. Ce l-am luat? Mamă, cum... ce Uite timp. aici, la mine, mai în fața păscării AVP. Aici? Da, uite aici. Uite aici. L-a luat. Head. Dau cuțit? Îi dai cuțit pe bune. Îmi dau cuțit. I-ai luat AVP-ul? Am deja. Ok. Mai e unul. Nu are să facă. Hai că e în spam, în AFK. Mă duc să dau cuțit. Am dat... Poate e în spam, în AFK. Ok. Așa, îmi dat și 2 cuțite. Hai că am banda, nu știu. Mă duc short. Nu, mă, stau long. E scop long. De fapt nu, că stau ăia doi.
Stai așa. Țin Dă-te colț. că dau flash. Bă, cred că i-au curățat. Bă, cum i-a dat? Cum i-a dat pe ăla din... Smoke. Poate era parțial în smoke. Un AVP, da? Știu că găsesc motive ca să ia pe ăștia de la noi în echipă. Ăștia e că vine. Sunt B aia, nu? Da, și bomba la mine. Pasarelă, nu știu. Acolo. Player! A venit ăla în spate cu scarul lui. L-am văzut pe ăla și m-am dat să mă duc. Și m-am luat ăsta. Bravo. Vezi că e unul AFK în E bombă. bază. Bă, cum i-a dat mă head până... Deci cum i-a dat mă head până aia, în cutie? Nu știu, bulan sau hack. Că eu nu înțeleg cum i-a dat el head în cutie. Și de numai head-uri, a dat și head în smoke mai devreme. La cineva. Cum naiba? L-a văzut? Bravo, mai e unul. E unul AFK, e doar AFK. AFK, base, AFK. O să știgăm. Da. Ăsta cred că așteaptă. Eu nu înțeleg pe ăștia care stau AFK. De ce stai, adică? Da. Și intră în meci, totuși. Deci intră... Vreau să dau Zeus la unul. Deci dacă dau Zeus unul, eu sunt fericit. Bă, Da, sunt așa. doi long. Dau flash. Hai, short. Mi-ai dat și mie flash? Am zis că dau. Da, prea târziu mi-ai zis. Bag-te. Bă, Nimeni. hai tunel. Vezi că e unul acolo. Mamă, cum i-a dat mă head-ul ăla, mă? Seringa. Nici eu nu știu. Deci ea, mai au AFK-ul? Da, mai au un AFK. Sau? A, nu, a murit AFK-ul. Mai, hai că sunteți 5v2. Puteți să-i bagi, sper. Hai că zic la unde e. Deci, unul e long, unul long. A, da. Mort. Mort. A, am făcut flash de rândul următoare. Bă, dar nu fac kill-uri. Păi nici eu nu mai fac. Așa mult, adică... Dă flash, dă flash. A, mă. Am auzit, am crezut că se dă mai târziu. Te bagi? Era să dau lună mare AVP. Mamă, ce head. Ce head i-am dat. E acolo unul. Luat. Poate e tunnel unul. Încep să plâng. Bomba aici. Unde? Uite aici. Eu stau O să aici. nu poți să o ia gen dacă vine acum. Eu stau aici. O stau Vezi unde aici. stau? După cutie. Că văd bomba. Eu că țin, vine să o ia. eu țin aici. Eu țin în partea asta. Bă. Sunt... Da, păi să o ia mare. Și fii atent, știu pe unde vine. Stai așa, stai așa. Dau snipe. Hai să văd dacă avea AVP. Avea AK, iau AK. Mă cel ce aici. Mamă, câte arme erau acolo. decisivă. Știi ce? Deci, smoke-ul e foarte bun uneori.
Da. Gen, când dai defuse, poți să spui smoke și să dai Da, defuse. și pentru terror, gen, dacă dau flash. L-am dat prost. Ai dat. L-a lovit în ăla și l-am dat prost. Am care s-o luată voi. Lasă-l să iasă. Dă-ți-l pană. Mamă, e unul lângă uși. Lângă uși. I-am dat. L-a rănit. Băi. Hai. Să merg. Am pierdut AVP, Asta e nearând asta. Aveam AK. Avea AK și aveam AVP. Pe de la distanța aia nu prea ce face. Na. Am vrut să dau cu Deagle, dar s-a dat așa, știam unde și trăgea. Hai că ia, ăsta e bun pe AVP. Da, poate Poate să Mamă, cum l-a luat. Ăsta da, ăsta joacă bine. Îl recunosc, joacă e unul foarte pe long. Stai că e GT-ul nostru aici. Da, așa că e. Mamă, no scope. No scope. E 1v1, 1v1. Nu știu, hai să vedem. Selinga versus AVP, ar trebui AVP-ul să câștige. Hai să vedem. No, bă. Ia, l-a rănit. Ala, mă, bravo, mă. Asta și... Hai să vedem dacă îmi dă prize. Dacă îmi dă prize sau ție. Să sperăm că ori îmi dă mie să ție. Da, unul dintre noi să ne A trecut level-ul. Eu n-am trecut. Ia. Nu? N-a dat nimic, bă, mergi piciorul. Da. Cum dau like? Dai pe like-ul ăla și pe urmă gen dai acolo și pe urmă dai terminat. Câte FPS-uri ai? Acum am 1. 53? Da, și eu acum am 1. 10? Da, în meci am 300. 200, 300. Ce ne băgăm? Hai la CT. M-am obișnuit la CT pe Dust. Ia mă, mi se pare mai ușor la CT. Gen pe Dust, dar pe Mirage la Terra e mult mai ușor. Bine, ce? Nu, tot la CT e mai ușor pe Mirage. Am vrut să-i dau un gen. N-a jucat bine acolo. Mamă, ce... i-am dat până smoke-ul ăla. Avem aici un caz. Vorbesc ca un cămătar la când de seama. Avem aici un caz de om care... Avem aici un caz de un om cu intelect atât de slab încât a trecut pe lângă un AVP și nu l-a luat. Și a păstrat AK-ul. Au venit 3 pe mine. Sunt 3 long cu AVP. Bă, uite și tu cât intelect are omul ăla. De-abia că mă nimeream, n-aveam AK-ul, e încărcat. Hai, sunt 2 aici. Sau 3. Mi-a dat 3. Bă, da, sunt 3 cu unul cu AK-ul și 3. N-am bani. Nu știu cum trag ăștia, adică... Hai că am luat AVP-ul pe care l-aveam. Mamă, bă, dar ne-au înconjurat ăștia. Păi, adică dacă toți vin ca ultimii sărmani care... Era unul cuțitat de la AVP, era să-mi dea head, dar fix a început meciul. S-a mai întâmplat chestia astea? Mi s-a întâmplat gen să stau cu ținta pe el și să înceapă meciul. S-ar putea să-i fie excludat un hacker sau... Ajutor! Unde ești? Am murit deja. Au venit 3. 3 au venit. Până scot eu USP-ul. Ăștia-s buni. E unul, Dumitru Ionuț. Își trage și bine, Dumitru. Nu trage deloc bine. Bă, unde e ăla? Al noastră. Da. Și vin unii spre el. Le aud, vin pe la spate. Caută. Hai să mergem grupați amândoi. Mergem amândoi long. Îți ții, nu știu, ASG. Seringă. Seringă, hai urcă aici și stăm
Stai aici. Hai. Și eu stau lung aici. Deci am văzut. Hai. Știu că e unul acolo. I-am dat damage la unul în smoke. La, în smoke. Bravo. Kill. I-am dat damage. Păi deci eu dau în smoke. Am dat și o de asta. 2 kill-uri. Mamă-s doi, bă. Eu am luat câțiva. Ai mă, că pe aia de la noi ce fac? Că am avut 2 kill-uri, dar... Păi și-am avut unul și dat damage-uri. Am Bă, dar dat ăștia de la noi ce fac? praf. Ia SG sau... Hai, zic SG, dar ia seringă și hai pe... Lung. Nu, joc eco. Pentru că runda următoare am bani la VP dacă joc eco. Joacă ego că eu... Puțin short-ul, că eu țin long. Țin long colț. Nu te du acolo, nu te du. Nu-i nimeni. Păi vine long, că-s mulți. Nu te văd. A, mai e unul. Sunt mai mulți E long. aici unul. Sunt mulți long. Am mort. Mort caput. Mamă, bă, sunt vreo 3 pe long. Dar Eu am murit. Bă, eram singur, bă. nu știu ce, cât intelect au oamenii noștri din echipă, dar... mai bine rău și de hai, fii atent, ai bani de AVP, da. Da, așa. Ia-ți AVP și mergem long, amândoi ținem longul. Ok. Cât e AVP-ul, apropo? 4700 parcă. Păi și eu am bani. Ai, ți AVP. Și mai rămân 1000. I-a mai rămas 2500. Nu, eu îți stau aici. Nu, fii atent, ține tu short, că eu țin long. Îți zic dacă sunt play. Aia văd că se bați. Nu era. Unul Bă. la mine. Aia, deci au venit 2 short și 2 long, bă. M-au omorât Mi-a luat siringă cap. Un chinez. Era chinezul să fie, că... Bă, da. Pe 14 tu crezi că începe școala? Nu știu, cred că facem online, habar n-am. Ar fi bine. Nu știu, dacă facem la școală, ne dă mai multe teme. Nu cred că vrei mai multe teme. Păi dacă ne dă la teme și trebuie să facem aproape toată ziua, s-a dus YouTube-ul. Mort, caput. Nu știu, ar trebui ca să faci și YouTube, ar trebui să... La 1-2, să, după ce mergi la școală te apuci. L-P, atât spun. Bine. Nu te băga acolo, nu te băga, vină cu mine, că sunt mulți. Mamă, sunt mulți rău, am văzut. Vină încoa. Bot Eric. Bomba aici, ține bomba. Unde? Uite aici. Pe pământ. Spate! I-am dat? Mort? Da, bombă, să-i văd. Moia. Îi văd eu cum Am murit, are AK și are și schimb AK, mamă, și mișto e. Bă, eu stau într-un loc atât de prost. Și acum vezi că vine unul. Ți are wall ăsta. Are wall. Cel mai probabil. Da, că am dreptat. Rafală. Ce este, mă? De-abia și te stragă. Da, face kill-uri, deci. N-am să zic.
ori are aim sau ceva, că nu are cum să trag așa. Mă duc. 5 short sau ce ăsta? Sau long, seringă, la ușă. Iau, da, sunt long. Mi-a dat flash. Mi-a dat hit. Asta e important. Se bagă unul. Eu fug. Că prost am tras. Asta. Nu te duc acolo. Au plantat? Nu. Da. Ce necaz să stai la țară? Ma. Uneori. Fac. Da. Ăștia s-au apucat să strige la Cristi. Nu pierdut AVP. Sper să nu s-au nebăt filmarea toți. Scuze că fac urât, da. Ce nu fac urât? Dar acum abțin că filmez episod, că dacă jucam eu așa, până acum nu mai aveam birou. Da. Ăștia sunt toți ruși. Observi? Da. Rușul, unii ruși joacă ca ultimii tereni. Bă, cât intelect să ai, mă, că ai armă și el se duce să o bară pistola, adică are mai mult intelect, are și mai Maia. Știi, și mai Maia să joace mai bine ca ei. Hai, eu mă duc long. La uși. Vine cu mine. Să vin cu tine. Prea târziu, m-am dus aici, eu vreau să fac kill. Mamă, bă, dar asta cum dă? Dumitru, eu nu știu la care aimbot. Că mi-a dat head, doar one tap mi-a dat. Cum mă să-mi dai one tap head? Da, am și pierdut și siring, am pierdut și șansă de AVP, am și murit. Am dat bani al cuiva. Bă, deci, ne meciul pierdut. Jucăm doar așa ca să ne dea XP. Da, că ieșeam de mult. Da, nici asta nu dă mult XP. Bă, dar ăștia de la noi nici n-a tras. Bă, ăștia la noi au un intelect mai mare. Mamă, cât intelect a avut și ăla. Ăsta dă scopuri. Cât intelect să ai să ieși la un AVP care știi că acolo o să stea camp AVP-ul. Are 6 kill-uri omul ăsta. Asta e în sufletul meu, uite-te pe chat. Ăștia se vede că au 2000 cu. Ia. Bă, am dat damage unul. Mama, e unul cu neghevul și ne ține aici. Iară s-au apucat ăștia să strige. N-am ce face acasă. Ala, mă, revine kill-urile alea blană. Cred că-mi fac. Dacă nu facem noi kill-uri, nimeni nu face. Da, adică ai noștri doar așa De control. Da, nici e mițu. O să iau AK în loc de orice. Mamă, ce AK cu skin am? Ce skin? Știu unul șmecher. Fă un Unul cu albastru așa și fă un cu negru. screenshot și trimite. F12. Gata, am făcut. Am o de persoană. Uite, mă vezi? Ia. Uite. Yo, ia mișto rău. Stai puțin. A, mi-a dat unul husky, nu știu cum. Dar nu pierzi AK-ul ăla mai frumos. Dacă zici că e mai frumos ca mine. La asta mă gândeam, da. Mamă, ce s-au băgat acolo. Am dat damage.
Ce? Aia, Ma. dacă vin 3 pe mine... Băi, și ți-a dat și noi o scopet. Da. Am încercat odată. Bă, 3.4 era la CT. Știi ce era... Da, nu, pentru... Gen, știi ce era mișto? Dacă ai skin-ul pe armă și gen îl iei și nu mori până câștigi sau pierzi, să-ți dea skin-ul. Ar fi prea incorect. Nu, deci dacă era chestia asta, intrăm doar pentru chestia asta, sincer. Bă, mi-a dat 48 XP. Și mie mi-a dat puțin. Nu cu te Dacă- da... Păi de ce a dat 4 prize-uri, mie nu mi-a dat nimica. Păi cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut, eu am fost Rai și noi data viitoare. Pa, pa!